doamna care e administratoare, lângă fântână, lângă donjon, deși nu ăla e donjon, ăla e un turn de apărare. Donjonul este ăsta care e aici foarte aproape. Uite că o ferestruică gotică frumoasă păstrată. Uite ce frumos. Stai, oprește-te, ferestruica. Foarte frumos. Dacă o să stau puțin mai mult pe aici, voi avea posibilitatea să văd, să privesc, să simt vechimea locurilor. Aici e intrarea în cetate și, bineînțeles, turnul. Da.